Bună dimineața, doamnelor și domnilor, bine ne reîntâlnim la o nouă ediție Dimineților cu Plus. În gazda dumneavoastră, Tirea Parascan, vă urez bun venit. Astăzi, în prima parte, vom afla câteva subiecte din revista presei, din Monitorul de Suceava, cotidianul independent Crainou, dar și informațiile anunțate de Raed Arafat în privința măsurilor adoptate în cazul caniculei care se înregistrează la nivelul țării. De exemplu, se vor aplica de acum înainte, de la paliția codurilor galbene, portocalii și roșii, anumite reguli, anumite măsuri. Vom afla dintr-un material de la finalul părții întâi. Dar până atunci aflăm din paginile 8 și 9 ale Monitorului de Suceava faptul că sute de credincioși au participat miercuri la resfințirea bisericii monument a mănăstirii Sfântul Ilie din Șcheia. Sute de credincioși, cei mai mulți localnici, îmbrăcați în frumoase costume populare, printre care și mulți copii și tineri, au participat miercuri 20 iulie de sărbătoarea Sfântului Ilie la resfințirea bisericii monument a mănăstirii Sfântului Ilie Șcheia, care îi va avea ca ocrotitor pe Sfântul proroc Ilie Tezviteanul și Sfântul Ștefan cel Mare. Resfințirea a fost săvârșită de înalt preasfințitul Părinte Calinic, arhiepiscop al Sucevei și Rădăuților, împreună cu preasfințitul Părinte Episcop Vicar Damaschin Dorneanul, arhimandritul Melchisedec Velnic, starețul mănăstirii Putna și exarh al arhiepiscopiei Sucevei și Rădăuților, alături de un sobor de preoți și diaconi. La ora 7:30 a avut loc întâmpinarea ierarhului, după care a urmat slujba de resfințire, care a durat o oră în intervalul 8-9, după ce s-a sfârșit pe scena special amenajată în curtea mănăstirii Sfânta Liturghie Arhierească. Fiecare credincios a avut posibilitatea de a intra prin Sfântul Altar pentru a se închina, după cum este tradiția. La eveniment au fost prezenți oficialități locale, județene, reprezentanței guvernului, parlamentari, oameni de cultură, istorici și mulți alții. Printre aceștia s-au aflat ministrul culturii Lucian Romașcanu, istoricul Adrian Cioroianu, primarul comunei Șcheia Vasile Andriciuc, care la final au transmis câte un mesaj și, bineînțeles, mulțumiri în cadrul acestui eveniment important religios. Arhiepiscopia Sucevei și Rădăuților a oferit mai multe distincții după Sfânta Liturghie. Arhimandritul Vasile Demciuc, consilier eparhial la Arhiepiscopia Sucevei și Rădăuților, a vorbit despre Sfântul Ștefan cel Mare, despre Biserica Monument a Mănăstirii Sfântului Ilie Șcheia, Melchisedec Velnic, starețul Mănăstirii Putna și exarhul Arhiepiscopia Sucevei și Rădăuților, a afirmat că ziua de 20 iulie este, citez, o zi măreață și a mulțumit întâlnarea preasfințitului Părinte Calinic, arhiepiscop al Sucevei și Rădăuților. Citez, părinte și pastor al Bucovinei, pentru că a avut inițiativa de a redeschide mai multe mănăstiri de la revenirea sa în Bucovina. Mănăstiri care au fost închise de regimul Habsburging, dar și comunist. Iar acum aceste lăcașuri de cult au prins viață, așa cum s-a întâmplat și cu mănăstirea Sfântului Ilie din Șcheia. Se vorbește despre toate cele rânduite în această mănăstire să fie spre folosul tuturor, declarația arhiepiscopului Calinic. Se vorbește despre lucrările de restaurare și consolidare care s-au terminat undeva la începutul lunii iunie acestui an. Se vorbește și despre inițiativa înalt preasfințitului Părinte Calinic pentru redeschiderea mai multor mănăstiri, dar sunt și furnizate câteva informații istorice despre această mănăstire. Despre istoria mănăstirii vom discuta un pic în partea a doua și în partea a treia a Dimineților cu Plus. Mergem mai departe, tot în revista presei, dar de această dată la pagina 4 să aflăm despre situația de la Siret. Se vorbește foarte mult despre această problemă, după ce guvernul nu ia de contat niciun leu pentru refugiați, primăria Siret s-a trezit și cu conturile blocate, este titlul. O parte din conturile primăriei Siret au fost blocate deoarece administrația locală nu a avut banii necesari să achite ratele la creditul pentru programul Utilități și Mediu. Este vorba despre o sumă de 340.120 de lei, despre care primarul din Siret, Adrian Popoi, spune că era prevăzută în bugetul de stat pentru 2022 și ar fi trebuit să o primească de la guvern. Banii n-au venit nici până acum, dar chiar și în aceste condiții, administrația locală ar fi putut plăti și nu ar fi ajuns în situația blocării conturilor dacă guvernul ar fi decontat măcar cheltuierile făcute de primăria Siret în gestionarea crizei refugiaților. Racordarea la electricitate și curentul electric consumat la corturile amenajate la frontiera din Siret, curățenia, vidanjarea, apa, încălzirea și multe altele, au costat primăria Siret aproape 100.000 de euro. O sumă imensă pentru bugetul orașului, plata
facturilor la utilități pentru cazarea refugiaților din Ucraina în bune condiții reprezintă circa 70% din sumă. Nenumărate demersuri făcute de primar la guvern pentru a primi banii nu au avut niciun rezultat, așa că s-a ajuns în situația blocării conturilor de mai bine de o săptămână. Asta duce la blocarea unor proiecte a căror finanțare este asigurată de credite neplata firmelor care lucrează și implicit retragerea muncitorilor de pe șantiere. Citez. Frustrarea mea este imensă. Autoritățile județene s-au implicat foarte mult să ne sprijine și prefectul și președintele Consiliului Județean și șeful Inspectoratului pentru Situații de Urgență. Toată lumea. Dar rezolvarea problemei nu ține de ei, ci de guvern. Sunt supărat și dezamăgit. Răspunsul guvernanților este dezamăgitor. Să nu mai văd unul pe aici, să nu mai vină nimeni să ne mulțumească pentru nimic. Cu mulțumiri nu putem plăti facturile. I-am ajutat pe refugiații de empatie. Eforturile noastre au fost incomensurabile și am făcut tot ce ține de noi pentru a-i susține pe acești oameni, dar de la București nu te respectă nimeni pentru nimic, a declarat primarul Popoiu. Întreg articolul îl regăsim în pagina 4, Monitorul de Suceava. Și mergem mai departe cu altă declarație a președintelui Societății de Meteorologie. Citez, vor veni vremuri grele, secetele vor fi cumplite. Președintele Societății Meteorologice Române, Ioan Sandu, a declarat miercuri la Focșani că seceta de acum este numai începutul și vor veni vremuri grele, iar guvernele trebuie să ia măsuri pentru perioadele următoare, conform informațiilor transmise de acesta. Citez, vreau să vă spun că vor veni vremuri grele. Eu vă înțeleg disperarea, secetele vor fi tot atât de cumplite, încât, repet, vă înțeleg disperarea, dar faceți foarte mult rău dacă anulați acest plan antigrindină. Ca să reducem efectele secetelor care vor veni, trebuie făcute irigații și dumneavoastră sunteți într-o zonă binecuvântată. De fiecare râu mijlociu trebuie un mini-baraj, trebuie făcute perdele de protecție agricolă. Astea sunt problemele pe care trebuie să le ridicați. Sistemul antigridină și creșterea a precipitațiilor este o componentă din aceste patru măsuri pe care trebuie să le ia guvernele pentru perioadele care vor veni. Și a patra este investirea banilor în cercetare să alegem soiuri rezistente la secetă. Sunt reguli generale. Dacă nu le respectăm și nu le implementăm toate odată, ne întâlnim și la anul și la anul fără folos. Seceta este atât de cumplită încât nu vă imaginați și este numai începutul, a spus Ion Sandu în cadrul unei întâlniri cu fermierii din Vrancea și Bacău. La rândul său, directorul Autorității pentru Administrarea Sistemului Național Antigrindină și de Creșterea Precipitațiilor, Căunei Florescu, le-a explicat fermierilor modul în care funcționează sistemul antigrindină, dar și modalitățile prin care autoritățile doresc să combată seceta în următorii ani. Citez, noi putem crește precipitațiile în fiecare zonă. Prin lege este prevăzut să achiziționăm 8 avioane care să însămânțeze norii și să crească precipitațiile. Am făcut toate procedurile legale și trebuie să identificăm finanțarea. Avem certitudinea că vom primi banii din PNRR și vom achiziționa aceste avioane. Dacă nu, actuala conducere, guvernul caută surse de finanțare să cumpărăm aceste avioane. Acum, dacă aș avea 2 avioane aici, în Vrancea, vă spun că într-o săptămână se schimbă situația. A doua tehnologie este tehnologia generatoarelor și a baloanelor pe care poate să o achiziționeze orice fermier cu avizul nostru, orice tehnologie funcționează dacă ai aparatura necesară, să vezi ce se întâmplă. Cei care stau pe ogor și văd că dispar norii, nu dispar norii. Este un fragment din acest articol. Mergem mai departe și sunt și informații în legătură cu piața George Enescu, mult așteptată piață la care încă se fac lucrări. Noua parcare George Enescu cu parcare subterană pregătită pentru a fi dată în folosință, menționează municipalitatea suceveană. În mai puțin de 2 săptămâni, sucevenii vor avea la dispoziție o nouă piață modernă, prevăzută inclusiv cu parcare subterană. O investiție binevenită, mai ales că se află într-o zonă foarte aglomerată. Citez, am intrat în linie dreaptă cu investiție, modernizarea piața Georgenescu cu parcare subterană. Ne propunem ca până la sfârșitul lunii iulie să fie finalizate lucrările și să terminăm de modernizat și alea Saturn, care asigură accesul la piață. Se lucrează la ultimele finisaje și marcaje la parcarea subterană. La
elementele de automatizare. S-au adus mesele noi, urmează să fie amplasate în clădirea modernizată a pieței, se montează transformatorul electric nou pentru a asigura necesarul de consum electric în zonă, a anunțat miercuri primarul Sucevei Ion Lungu. Tot firma care realizează lucrările lucrează și la reabilitarea aleei Saturn din proximitatea acesteia prin asfaltarea și realizarea trotuarelor de acces cu pavele spre cabinetele medicale din zonă. Citesc, sper ca sucevenii și în mod special cetățenii cartierului Georgenescu și Opcin să aprecieze noua piață modernă, a spus Ion Lungu, care a precizat că în perioada următoare va fi scoasă la licitație hala de lactate din piața Georgenescu. Modernizarea pieței mici, printr-o investiție de peste 10,2 milioane de lei, a inclus amenajarea unei parcări subterane cu 67 de locuri și a unei construcții noi pentru spațiile comerciale. Mergem mai departe în cotidian independent Crainou, chiar pe prima pagină, cu continuare în pagina 3. Doctorul Alexandru Calancea, managerul spitalului, recomandă precauție în noul val al pandemiei. Sper să nu mai vorbim în viitorul apropiat de această pandemie de care ne-am săturat cu toții, a transmis managerul Spitalului Județean de Urgență, Sfânt Ioan cel Nou din Suceava. Managerul spitalului a spus că recomandă sucevenilor precauție în perioada următoare, în condițiile în care evoluează un nou val al pandemiei de COVID-19. Citez, ne-am cam săturat să vorbim de alt val, de alte probleme ale acestei pandemii, a spus managerul. El a arătat că marți dimineața în Spitalul Județean de Urgență Sfântul Ioan cel Nou Suceava erau internați circa 650 de pacienți, dintre care 56 cu patologie COVID, între care 17 copii. Potrivit doctorului, se pare că această nouă tulpină afectează copiii în proporție mai mare. El a spus că marți dimineața era internat un singur pacient în ATI cu o formă gravă de COVID, acesta fiind intubat și ventilat mecanic. Doctorul Calancea a mai arătat că în lunile mai și iunie au fost cam 5-6 cazuri pe zi la Spitalul Județean de Urgență Suceava, dar că acum s-a ajuns la 56 de pacienți din toate categoriile de vârstă. Sunt și copii, sunt pacienți în toate categoriile de vârstă, declară acesta, poate mai mulți decât în valurile anterioare, copiii care, din fericire, fac forme ușoare, dar cu febră mare, se rezolvă în câteva zile cu antitermice și cu tratamente simptomatice, a declarat medicul. Acesta a mai adăugat că s-a luat toate măsurile de precauții la nivelul instituției spitalicești și că, citez, nu avem încă o coordonare solidă la nivelul județului Suceava. Toate detaliile le regăsim în cotidianul independent Crainou și mergem mai departe cu situația pandemică, bilanțul transmis de Ministerul Sănătății. De exemplu, la nivelul județului Suceava au fost transmise de la minister că s-au înregistrat 95 de noi cazuri de infecție cu SARS-CoV-2, iar dintre care 14 erau minori. În anterioarele 24 de ore au fost înregistrate în țară 6779 de cazuri noi de persoane infectate cu SARS-CoV-2, cu 879 mai puține față de ziua anterioară. Din cazurile noi, 1345 sunt ale unor pacienți reinfectați, testați pozitiv la o perioadă mai mare de 90 de zile după prima infectare, a transmis ieri ministerul. În lista pe județe, Suceava se înscria ieri cu un total de 59.314 cazuri. Distinct de cazurile nou confirmate, în urma retestării pacienților erau deja pozitiv 190 de persoane, care au fost reconfirmate. În unitățile sanitare de profil, numărul de persoane internate pe secție de COVID-19 era ieri de 2301, cu 97 de persoane mai multe față de ziua anterioară. La ATI, la nivel național, erau internate 144 de persoane, cu 8 mai multe față de ziua de marți. Dintre cei 144 de pacienți internați la ATI, 122 erau nevaccinați. Din totalul pacienților internați, 379 sunt minori, 376 fiind internați în secții, cu 2 mai mulți față de ziua anterioară și 3 la ETI, cu 2 mai mulți față de ziua anterioară. Se vorbește și despre decesele înregistrate la nivel național, 12 în total. Acestea au fost raportate de Ministerul Sănătății, se vorbește și pe grupele de vârstă. Important este că 7 au fost nevaccinați și 5 vaccinați, întreg articolul în pagina 3. Și mai apare și Sorin Câmpeanu
cu o declarație în legătură cu plagiatul. Comisia Națională de Etică și Titluri Universitare va verifica existența plagiatului în lucrările de doctorat, a anunțat ministrul Educației Sorin Câmpeanu. După constatarea plagiatului de către Comisia Națională de Etică a Titlurilor Universitare, Ministerul Educației va avea obligația să formuleze acțiune în instanță pentru anularea ordinului prin care s-a acordat titlul de doctor. Prevederile noii legii a învățământului superior în situația adoptării acesteia se vor aplica pentru viitor și sesizările în curs urmând a fi soluționate, potrivit normelor aplicabile la data formulării acestora, a declarat ministrul, întreg articolul în pagina 7. Și am ajuns la Raed Arafat, care anunța măsurile de caniculă se vor aplica de acum înainte la apariția codurilor galbene, portocalii și roșii. Printre acestea se enumără adaptarea programului de lucru, limitarea activităților în aer liber, amenajarea de corturi cu apă potabilă distribuit gratuit, campanie de informare a populației, inclusiv asupra interdicției folosirii focului în spații deschise unde există pericol de incendiu de vegetație, interdicția focului în aceste spații expuse, monitorizarea zonelor forestiere frecventate de turiști, desfășurate de controle în zona pădurilor și la operatori economici, identificarea persoanelor vulnerabile și asigurarea sprijinului pentru acestea, pentru populație, evitarea deplasărilor și alternarea zonelor expuse caniculei cu spații cu aer condiționat, mai ales pentru persoanele în vârstă, evitarea expunerii la soare între orele 11 și 18 pe categorii de persoane cu risc, asigurarea hidratării, evitarea consumului de alcool este puternic recomandat populației, combinația caniculă, mai ales cu consumul exagerat de alcool, poate duce la probleme serioase de sănătate. Și bineînțeles, adaptarea vestimentației. Haideți să urmărim declarațiile lui Raed Arafat, luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim în partea a doua Dimineților cu Plus, unde vom discuta cu Adrian Popovici despre istoria Mănăstirii Sfântului Ilie. Imediat!